Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi o să discutăm, așa cum v-am promis, despre altoirea pomilor fructiferi la specia măr. În materialul de azi o să vă dau toate detaliile necesare, astfel încât dumneavoastră să puteți stăpâni foarte bine această tehnică și pentru a avea o rată de succes foarte mare. O să discutăm despre corespondenții mărului, adică ce putem altoi în portaltoi de tip măr și tot ce ține de altoirea mărului. O să vă spun perioadele de altoire, tehnicile pe care le puteți folosi dumneavoastră, cât și câteva secrete care vă pot aduce un plus în momentul în care faceți această procedură. Începem cu portaltoiul propriu-zis și anume ce se altoiește în măr. Și țin să vă menționez că în măr nu putem altoi decât măr. Dacă dorim să facem această altoire ca portaltoi pentru specia măr, putem folosi portaltoi de măr franc, adică măr provenit din semințele unor fructe provenite de la pomi maturi, în măr drajon, adică într-un măr sălbatic, într-un lăstar care a ieșit din rădăcina altui măr, sau în măr pădureț. Sunt singurii portaltoi care țin foarte bine și susțin totodată altoiul de măr. Au fost multe cazuri în care s-a discutat o controversă, dacă aș putea spune, că mărul mai merge altoi și în păr. Eu oarecum aș putea spune că dezmint această informație, nu dă randament și nu se prinde. După cum vedeți aici, am deja un altoi, a fost făcut anul trecut, aveți materialul pe canalul meu, este vorba despre altoirea cu pământ. O să-l secționez pentru că facem un videoclip demonstrativ și vom altoi pe această ramură secundară de schelet, acest ax. Pentru altoire aveți nevoie în felul următor: briceac de altoit sau orice unealtă ascuțită care să taie foarte bine. În cazul meu eu folosesc un cuțit în detrimentul briceagului pentru că mi se pare că funcționează foarte bine, dar cuțitul să fie bine ascuțit. Mai avem nevoie de bandă izolatoare, o foarfecă pentru pomi și, bineînțeles, tradiționalul fierăstrău. Aceste materiale le avem nevoie. Eu nu altoiesc cu mastic, altoiesc cu pământ, ca și în acest caz, după cum veți vedea. Și vom începe procedeul. Voi secționa acest altoi care deja a crescut de anul trecut, uitați-l, acesta este, pentru a vă putea arăta tehnica în sine. În timp ce fac această procedură, vă voi da toate detaliile de care aveți nevoie pentru a reuși să faceți și dumneavoastră același lucru. Începem cu secționarea propriu-zisă a tulpinii. Da? Deci dacă dumneavoastră vroiați să altoiți pentru a crea un individ, puteam să secționăm și din această parte. Eu secționez aici sus pentru că mi este mult mai ușor să filmez pentru dumneavoastră. După ce faceți acest lucru, luați o foarfecă de tăiat pomii și faceți o secțiune orizontală. Exact cum fac și eu aici. Observați? După aceea, luați un cuțit și curățați marginea unde ați făcut această secțiune. Acum să vorbim puțin despre tehnica de altoire. Pomii fructiferi, în general, suportă mai multe tehnici de altoire. Indiferent de care ar fi aceasta, așa cum ați văzut în materialele mele, rata succesului ține de alinierea cambiului al portaltoiului la cambiul altoiului. Pentru a vă demonstra despre ce este vorba, vom face o secțiune. Și trebuie să știți că sub coaja oricărei ramuri veți găsi o secțiune, o zonă verde, dacă aș putea spune așa. O vedeți? Ei, această zonă verde este reprezentată de cambiul pomului. Uitați-o, aceasta este. Toată reușita dumneavoastră ține de alinierea acestei porțiuni verzi a altoiului cu cea a portaltoiului. Indiferent că faceți despicătură, indiferent că faceți un cap de altoire, indiferent că faceți sub scoarță, indiferent de tehnica pe care o folosiți, chiar și cu un spiral, așa cum ați mai văzut,
Dacă dumneavoastră reușiți să aliniați perfect cambiul, această porțiune verde a altoiului cu cea a portaltoiului, succesul este unul garantat. După aceea nu va mai trebui decât să etașați foarte bine zona de îmbinare, după cum veți vedea. Ca perioade de altoire, la măr putem spune că sunt două. Cea mai reprezentativă și cea mai bună dintre ele este luna martie, începând cu luna martie, 15 martie, dacă aș putea spune așa, până undeva spre finele lunii aprilie. Atunci, rata de prindere este cea mai mare. Acum depinde și de tehnica de altoire folosită. Dacă faceți altoire de spicătură, sub scoarță, în cap de altoire, această perioadă este una benefică. Dar mai este o perioadă în care puteți face altoiri în verde, începând cu 15 iulie până la 15 august. Atunci se practică și altoirea în ochi dormind. O altă tehnică, probabil că o vom prezenta într-un alt material. Este bine să bandajați puțin mai jos portaltoiul, astfel încât în momentul în care dumneavoastră faceți această crăpătură să nu se ducă mai jos decât aveți nevoie. Cu un cuțit sau cu orice aveți dumneavoastră nevoie sau cu ce aveți la îndemână, faceți o crăpătură. Exact cum am făcut-o eu aceasta de aici. Observați? După aceea, luați un altoi, adică o ramură din soiul din care doriți dumneavoastră să faceți altoirea, un soi nobil, și o secționați. Exact cum fac și eu aici. În imediată apropiere a unui mugure pe care l aruncați și ea trebuie să arate cam în acest fel, dacă observați, da? Ea trebuie să aibă o porțiune liberă până la primul mugure, o porțiune netedă. Și după aceea numărați acești muguri. Eu las de obicei 4. 1, 2, 3, 4. Revin și secționez mai sus. Mare atenție! La al patrulea mugure ați văzut că nu am secționat lângă el, ci secționez în partea de sus. Și acesta este altoiul propriu zis. După ce ați făcut acest lucru, dumneavoastră trebuie să luați cuțitul sau orice alt obiect ascuțit și să faceți o pană în această zonă. Dar, mare atenție, mugurele să fie în partea groasă. Haideți să fac acest lucru aici, îmbinăm și după aceea o să vă arăt focalizat cum se face și această pană. Pana se face prin alinierea mugurului către dumneavoastră și ținerea obiectului ascuțit, astfel încât să faceți o pană. Eu filmez cu telefonul și mi este destul de greu să fac acest lucru foarte bine, dar o să vă arăt, așa cum am spus, detaliat. Focusat după aceea. Haideți că a ieșit. Aceasta este pana. Observați? Deci parte îngustă aici și partea groasă unde este altoiul. Da? Această pană va urma să o îmbinați perfect în partea de sus a acestui portaltoi. Cu ajutorul cuțitului veți lua de el și veți crăpa oarecum în partea de sus a portaltoiului pentru a introduce această pană. Să modificăm poziția camerei și astfel veți putea observa mult mai bine ce fac eu aici. Deci v-am spus, cu ajutorul cuțitului sau cu ajutorul altei pene, a unei șurubelnițe sau unei pene de lemn, dumneavoastră forțați crăpătura respectivă și introduceți această pană în capul portaltoiului, da? Haideți să vă arăt puțin, să focalizăm pentru a vedea exact despre ce este vorba. Uitați, da? Și este perfect aliniat cambiul altoiului cu cambiul portaltoiului. Foarte important, veți vedea aici în partea de sus o porțiune foarte mică verde. Aceasta este lăsată pentru calosare. Da? Deci cam așa arată. Acesta este tot procesul pe care trebuie să-l faceți dumneavoastră. Dacă tulpina era mai groasă, partea aceasta de altoire, mai puteți veni cu un altoi și în partea
opusă. Observați, nimic mai simplu. Acum tot ce aveți dumneavoastră de făcut este să acoperiți această parte. În general, oamenii folosesc mastic, dar eu nu sunt adeptul masticului pentru că acesta se poate prelinge și să creeze o barieră între portaltoi și altoi, ceea ce va duce oarecum la o rată mai mică de prindere. În schimb, eu folosesc pământ exact de aici, puțin mai umed. Uitați. Deci pământ din acesta, din grădină sau de unde altoiți dumneavoastră, iau acest pământ și pur și simplu sigilez rana pe care am făcut-o cu el. Da? Nimic mai simplu, da? Iau pământ și merg și pe partea cealaltă unde am făcut o rană de crăpare. Mai iau pământ, mai dau puțin în vârful altoiului. Da? S-a văzut, da? Și astfel sigilez eu rana creată de mine. După aceea nu fac nimic altceva decât să vin și să bandajez strâns. Scuzați dacă se mai oprește din când în când focalizarea. Am spus, folosesc telefonul atunci când filmez și nu este o filmare de o înaltă calitate, dar eu cred că este mai important să înțelegem procesul decât filmare. Da, vedeți? Vom astupa primul mugure și dacă vrem să nu facem chestia asta, tot se va astupa și avem în vedere ca prima parte să fie sigilată foarte bine. Această rană care a avut loc aici, da? Uitați. Da, deci acesta a fost primul proces. Am sigilat bine rana, după aceea venim în partea de sus și mai punem puțină bandă izolatoare. Ne-a căzut și pământul, punem altul, nu este nicio problemă. Da? Deci pământul să fie puțin umed. Da? Și după aceea venim și izolăm și partea superioară a acestui altui. Da? Și cam acesta este tot procesul. Observați? Am sigilat foarte bine rana, am sigilat sus, am aliniat porțiunea verde, cambiu, și rata este una sigură de prindere. Dacă altoiam jos în această tulpină și făceam crestătura în această zonă, foloseam doi altoi, unul aici, unul aici. V-am spus, acesta este un videoclip demonstrativ, dar și cum era cel de acum un an, altoiul se va prinde. Da? Acum haideți să recapitulăm puțin, să mai discutăm puțin despre acest aspect, despre altoirea mărului, după care vom încheia materialul. Ați văzut, dragilor, nu este mare inginerie. Aliniați verde pe verde, iese treaba bună, se prinde altoiul. Respectați perioada de altoire, 15 martie, 15 aprilie, din punctul meu de vedere este optim. Puteți să prelungiți până la 1 mai, depinde de timpul de afară și de zona în care locuiți. La fel, este un lucru minunat. Cea mai mare rată de prindere este primăvara, dar puteți folosi și a doua perioadă de altoire, schimbând, bineînțeles, tehnica, folosind tehnica altoirii în ochi dormind și aplicați această tehnică începând cu 15 iulie până la data de 15 august. Dacă ați respectat alinierea cambiu la cambiu și respectați și perioada de altoire, singurul lucru pe care mai trebuie să-l respectați este corespondența altoiului cu portaltoiul. Adică în ce anume putem altoi mărul. În ce îl putem altoi, ați văzut mai devreme, îl putem altoi doar pe portaltoi, tot din specia măr. Fie că provine din franc, fie că provine din drajon, fie că provine din măr sălbatic, măr pădureț, adică alt soi de măr. Mai sunt portaltoi creați special pentru specia măr, dar aceia în general sunt folosiți în pepinierele intensive, în laboratoarele specializate destinate altoirii și mulțirii vegetative a mărului. Respectați aceste trei condiții, rata de succes
este de 100% și nu este un lucru rău ca dumneavoastră să faceți acest lucru. Mai vreau să vă atrag atenția asupra zonei de altoire. După cum am spus într-un alt material anterior, pe care probabil l-ați văzut, altoirea se poate face în două feluri. Puteți altoi un individ, adică aveți un port altoi tânăr de la 1 până la 4 ani pe care îl altoiți în bază, undeva la maxim 15-20 de centimetri față de sol și atunci dumneavoastră veți crea un singur individ, adică din acel port altoi va crește un singur individ. Dar mai puteți altoi și în coronamentul pomului. Depinde ce destinație doriți dumneavoastră să-i dați. Puteți crea un alt soi, astfel încât în pomul dumneavoastră pe o ramură de schelet să vă fructifice un soi, să spunem Ionatan, iar pe cealaltă ramură să vă fructifice alt soi, să spunem Florina. Dar bineînțeles că puteți să continuați și cu al treilea și cu al patrulea soi. De ce nu ați băga, de exemplu, și un palmen auriu? Și astfel veți avea, la fel ca un buchet de trandafiri, coronamentul unui pom din grădina dumneavoastră. Să nu credeți că e mit, se poate, eu am așa ceva și probabil o să vă prezint data viitoare. Sau totodată puteți altoi în coronament prin schimbarea totală a destinației, a soiului pomului. Adică secțiunile se vor face mai agresiv și schimbați soiul care nu vă convine. Adică altoirea la specia măr poate fi făcută și pe pomi bătrâni. Dar mare atenție, sunt mai multe tehnici care sunt adoptate de foarte multe persoane, dar unele dintre ele eu nu sunt de acord. Vedeți videoclipul meu, altoirea pomilor bătrâni, și atunci o să înțelegeți despre ce este vorba. Pe mare, în mare, dacă aș putea să vă spun așa, altoirea pomilor bătrâni nu se va face niciodată prin secționarea totală a tulpinii din această zonă și altoire în cap, în scoarță sau direct a șarpantelor, la fel altoite și secționate și altoite. Eu practic altoirea în lăstari de vigoare mai mică, în lăstari lacom de pe ramurile de schelet sau semischelet și după aceea renunț periodic sau treptat, dacă aș putea spune, la coronamentul pomului și astfel prinderea este mult mai bună, dar mai ales pomul dumneavoastră nu va suferi, nu va avea răni deschise, ceea ce se întâmplă atunci când secționați ramuri de un diametru foarte mare, dar și despre asta o să discutăm probabil tot într-un alt videoclip. Acum, haideți că v-am plictisit prea mult. Până la următorul material, eu vă doresc toate cele bune și probabil că o să discutăm despre altoirea la cireș. Dar vom continua cu altoirea la gutui, la vișin, la păr și așa mai departe, inclusiv la prun și multe altele. V-am pupat!